Bă, n-ai făcut, bă, o poză aici cu aniversary ăsta și acum te bași tu în filmări ca să faci tu reclamă la cine? Asta era la real. A, deci, I'm sorry. Gurița mare? În engleză? Vreau să ne povestească domnul mare, Spune-le tu oamenilor care vor să știe ce la un Road Book Adventure Challenge. Ce chestia asta aici? Un road book, în înțeleg primul rând, când ai ajuns la aici trebuie să se termine unde se termină, nu pe la 1 km 100 pe jos. Păi eu am mai mers încă o dată. Așa? Și m-am plictisit și asta e. Așa. Dar ce-i cu asta aici? Adică ce se întâmplă? Că roadbook în România nu prea au. Aici sunt niște desene frumoase, Așa. animate. Se animă când rotești de rotiță. Așa mi s-a întâmplat și mie azi. Nu, noi e frumos, e părără. M-am animat un pic, așa. Și ai acolo un Trip Master care de obicei nu funcționează pe telefon. O aplicație. O aplicație. Așa, GPS, da? Da, cred, nu? Așa. Nu vă supărați, dar nu vă pornește Yamaha? Yamahele. Ah. Nu merge Yamahele. La jigler v-ați uitat? Vă mai întreb o dată. Mai dai o oră. Nicio problemă, sunt vreo 9 grade acum, șa încălzită, mânere încălzite, aia fac o diferență enormă pentru confort. Ne punem foaia de ceapă de ploaie și continuăm. Partea cea mai bună este că n-am mai văzut pe nimeni pe traseu de vreo 2 ore din 20 și ceva de inci care suntem aici. Deci ori eu am greșit drumul, ori toată lumea cealaltă a greșit drumul, așa că, nu știu, dăm înainte. Partea cea mai bună este că organizatorii ne-au dat un tracker GPS, deci dacă n-au de la noi de ceva timp, presupun că o să vină cineva să vadă ce facem, unde suntem în pădure. Da, hai la drum! Eu zic că arată mai bine așa.